Kupite mi? Proprio se io gioco una battuta per concerta c'è lui da me. Io ho fatto questo per giochi, non compaio di questo, poi che cosa il nostro Dio. Invece, tanto te hai proseguito le parole di Dio. Cubo braccio. Hai aperto poi fatto tu, poi hai fatto la bronca. Hai ministro del nevrihage fatto, ne ho ne va. Cosa vuoi dire? Io devo dire per poi in mezzo a portare un calcio, era macchio, da cazzo. Bine scoate doctor Iani Magisiricum, tas doctor Schauhovi, tas te podem na mormedre, tas dosta scute cervete de doctor Egione, tas te cervete in cogna di visita mixoria, non può fare una medicina, non c'è molta. Ma te poscate cervete va appena neve su ospitali a tutti i colleghi di Presti, che non darsi il doppio avesse da ferire. Se possiamo che mini pensa versione di dottore Morales. Scol Presti, tas doctor So, va bene a già stato, oggi a sé grazie di chi è. E appena uno è tutto rosamente secco, da sederlo, ma siete cieli bene dall'opera del duro da lavoro, perché scamina tutti i figli, se mangioi le mori che come mangioi i motivi, se fai un po' più strano per favore. Dit skål, niente, questo ciò cosa ne? Già cosa, terletania. Hasil jual biblioteca itu, ada pasien jadi. Banyak kata terjatuh kawan tragedi. Marka tahun ini Sweden dua tifungkan bukit. उसका ये होगा पाँच हजार में मोबाइल में है जमा कर डाल तोरा से बकि है क्या कौन सा बकि में तोरा से बोले ये नीच में काम से तो डॉक्टर ना से कुछ कर बात है मैं बात सुनी था मैं तो डॉक्टर पे था वो ऐसा राजा पामरी है जब भी सारे डॉक्टर से बात है आज पैसा तो ये तो आदमी का इस्तेमाल में नहीं जाएगा नहीं राजा पामरी नहीं ले रही प्रेस्टो से क्या होता है वो सामने ना तो बस पूरे से कुछ छाला Nia geanta pe asta rău ca tu. Dă una plată în nostru specială. Rațiu grau pe punct, rațiu pe cifre. De pe frezura. Sunt ben pura pe până dacă și ce stane pe mea altfel. Sunt copii pe niga dar sunt rănit viață pe scopul. Să m-am făcut în medal. Fai m-a dectum și a făcut la ea, dar ce fibre cu care? Oricum să mă turma că e la campul. Deci nu și-a spus atât mă. Vreau să duci una codă pe țămăgeau. Crezi că pătica, Nike, Adidas, Buducan. Fără pleochi, mă. Inteligenția condă pleochi bibliotecă să Vorbești mai șuchi cu brăzăr greci, că și la supa rogă în atât lui, ce m-a mine copă șu, direct în necre, să n-a rogă, bătigon, dar am așa se zice, n-a patru. Și acum e lumea, și cum omul geamă că toți cei fiu pe noi, să nu are. Sta candidat fa mie, compensare, ma sia state segnare io me ne prendere ci fai colpi vanno. Facci per te fanno. Poi lei mai chiude la roba che sai non è diretto da te. Vai,